Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Rac, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Azi voi face lectura generală pentru perioada cuprinsă între 4 august și 10 august inclusiv, așa că toți cei care aveți soarele, luna, Venus, ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi din harta voastră natală și care are legătură cu Zodia Rac, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, dragii mei, voi vă construiți viitorul în urma alegerilor și deciziilor pe care voi le luați. Așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Rac. Lămurite toate aceste aspecte, haideți să vedem cu ce energie începeți, dragilor din Zodia Rac, sau cu legături importante cu această zodie în săptămâna 4 august 10 august. Haideți să vedem care este energia, dragilor mei din Rac, în săptămâna 4 august 10 august. Da. În forță, o energie de curaj, de valoare, de forță, da, vis-a-vis de un lucru la care voi v-ați gândit foarte temeinic și foarte mult timp. Nu știu dacă Zodia Fecioară, Zodia Leu să aibă legătură cu această situație, dar voi sunteți foarte energici. Veți avea așa o perioadă în care, știți cum e, va fi o energie controlată, o forță controlată, pentru că cumva și echilibrată, aș spune. Pentru că veți avea momente în care stai așa puțin, nu trebuie să mă grăbesc, trebuie să calculez mai bine, trebuie să văd mai bine cum stau lucrurile și nu vă veți grăbi, și aveți momente în care efectiv treceți la acțiune. Și aveți curaj în tot ceea ce faceți. Haideți să vedem ce vine pentru dragii mei din Rac în săptămâna 4 august 10 august. Să vedem. Și începem, bineînțeles, cu planul profesional. Pe plan profesional avem ceva important. Nu știu dacă voi vă pregătiți de o călătorie, poate în interes de job, în interes profesional, sau ceva s-a terminat de curând și în sfârșit încep să vezi rezultate bune, da? La locul de muncă. Cert este că acest 8 de bâte mie totuși îmi vorbește de o comunicare la distanță cu cineva dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Este cineva care poate, nu știu, simboliza și un șef, o șefă, un asociat sau pur și simplu o persoană care are putere. O persoană foarte lucidă, foarte logică în tot ceea ce face și care de obicei are și o comunicare destul de directă, pe care unii foarte greu o acceptă, tocmai din cauza faptului că vorbește într-un mod foarte direct, se exprimă foarte direct. E ca și cum ți-ar da un mesaj și ți-ar spune: știi, cu mine nu te joci, ori ce mi-e în gușă și în căpușă, asta sunt. Alta mama nu mai face. Este cineva, cum am mai spus, cu putere. Cu putere, cu care voi veți avea o comunicare, este cineva la distanță, o comunicare, și toate aceste lucruri au legătură cu viața voastră profesională. Ce ar mai fi de spus? Faptul că e posibil totuși ca dincolo de partea cealaltă a comunicării totuși să fie cineva destul de inflexibil. Așa că mare atenție, nu reacționați exagerat la comunicarea pe care o veți avea cu această persoană, da? Pentru că v-am mai spus, are o gândire foarte independentă și puncte de vedere destul de directe. Pe partea banilor,
Pe partea banilor, e posibil să rezolvați o anumită situație financiară sau să obțineți niște bani, dar cumva ceva la comun aici. Mi-apar mai multe persoane, nu decât voi. Acest 3 de monede, un 3 de monede care îmi vorbește de niște bănuți destul de ușor câștigați. Este ceva cu care voi, posibil, se repetă de 2 ori cifra 2. Dragii mei, este o situație cu care voi cumva sunteți obișnuiți. Eu am impresia că bănuții la voi au venit destul de ușor. Se află în zona voastră de confort, ca să zic așa. Sunteți obișnuiți cu această obișnuință, cu acest lucru, ca banii să fie oarecum obținuți destul de ușor. Totuși, în săptămâna asta mi-apare și un 2 de monede. Un 2 de monede care îmi spune că ar fi bine totuși să acorzi mai multă atenție totuși la ce bani intră în casă și la ce bani ies. Și lucrul ăsta se va vedea undeva pe la mijlocul săptămânii, când efectiv ai să stai să te uiți că ai anumite lucruri, te simți în siguranță, totuși e ceva în exterior care îți ridică semne de întrebare, că poate să fie societatea în care trăim, că poate să fie anumite situații noi care apar și care pe tine te vor face să te gândești, dom'le, dar oare n-ar fi bine să încep să economisesc, să mai pun și deoparte și să nu mai, cum să spun, să ieși din această obișnuință a banului ușor câștigat, să începi cumva să gândești un pic mai rațional și la economie. Pe partea asta vieții sentimentale, viața sentimentală, avem zodia Balanță, zodia Leu și începem așa de fain cu un 5 de spade care nu-mi place în neam, dragii mei. Săptămâna, pentru cei care sunteți un cuplu, sunteți într-o pereche și care veți rezona poate cu aceste mesaje, săptămâna nu începeți cu un pas foarte bun. De ce? Pentru că e posibil ca voi, atât voi cât și perechea voastră, să aveți puncte de vedere diferite într-o anumită situație și unul spune hăi și altul spune cea și unul spune e ca mine, celălalt spune nu e adevărat, e ca mine, uite, îți aduc argumente și fiecare vine cu argumentele lui. Cert este că nu câștigă nimeni. Ce pot eu să vă spun este că de pierdut e posibil să se piardă cumva în lucruri la care voi nu sunteți atenți. E posibil să se piardă ceva important din relația voastră. Așa că mare atenție, mare atenție. Avem justiția. Mare lucru dacă nu vine, aveți grijă cu aceste tensiuni, cu aceste neînțelegeri, pentru că e posibil să apară implicarea justiției. Nu știu, că vine un vecin și zice, ăștia să omoară și mai te trezești și cu vreo uniformă pe la ușă. Ce pot eu să vă spun? Că justiția, în afară de faptul că îmi poate vorbi într-adevăr de anumite oficialități legislative, îmi vorbește și de cei care au conflicte și faptul că ele există modalitatea de a le rezolva. Și această e îmblânzirea fiarei. Da? Această modalitate de rezolvare este tot comunicarea. Unul din voi, că sunteți voi sau că e perechea voastră, deține această artă a comunicării, a îmblânzirii fără să folosească forță. Așa că se pare că toate aceste discuții, neînțelegeri se vor aplana până la sfârșitul săptămânii în urma acestei abilități. Da, aceste abilități pe care ori voi, ori perechea voastră o are. Eu aș spune că mulți dintre voi apelați și la chestiuni mai senzuale, mai lugu-lugu, laga-laga, hai carinio, hai păpușică și așa mai departe. Deci fiecare are arma lui acolo secretă la care apelează. Cert este că nu iese cu violență, nu iese cu absolut nimic și în felul ăsta lucrurile se vor
rezolva. Haideți să vedem cei care sunteți singuri. Cei care sunteți singuri, dragii mei, voi ați fost așa aventurieri și veți fi aventurieri și în următoarea perioadă. Nu știu dacă veți avea de-a face cu niște zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător. Voi încă se pare că nu prea sunteți voi pregătiți așa pentru un compromis serios. Încă vreți să mai zburdați cam ei așa pe câmp. Săptămâna asta cu acești 7 de bâte, eu aș spune că o să cam vă atrag atenția o persoană, o energie. Treaba este că nu știu dacă această energie are de văzut, nu știu, cineva care lucrează poate în domeniul ăsta al justiției, al notarial, avocat, nu știu, habar n-am, cineva care în general poate să fie birocrat, de ce nu? Dar acest rege de spade mie îmi spune că este cineva foarte, dacă vorbim de un bărbat, este cineva foarte viril, așa, foarte intelectual, foarte hotărât, dar în același timp nu își arată sentimentele. Are într-adevăr un intelect puternic, își ține foarte bine controlate emoțiile, are o imagine serioasă, da? Și își impune punctul de vedere într-o modalitate destul de dur, așa. Iar dacă vorbim de o energie feminină, este cineva care ar avea așa un pic caracteristici masculine, o fire foarte luptătoare, dar de asemenea care își va arăta foarte greu sentimentele. Nu este cineva care zice, domne, nu mai pot după tine. Și dacă simte ceva, probabil că e cineva care a avut ceva experiențe nefaste în trecut. Dar pe voi o să vă intereseze și trebuie să vă spun că nu va fi chiar așa ușor să aveți această conversație pentru că eu, din câte văd, voi sunteți dispuși să aveți o conversație, să aveți oarecum o legătură cu această energie. Haideți să vedem un mesaj din partea îngerilor pentru dragii mei din Rac în săptămâna 4-10 august. Concentrează-te în a servi. Sufletul tău își dorește să servească cu entuziasm și să obțină fericirea eternă. Acest lucru îți proporționează fără niciun echivoc tot ceea ce tu ai nevoie. Ar trebui să rămâi, de moment cel puțin, în acest curent de a dărui și de a primi, pentru că asta te poate ajuta să înfrunți oricare situație. Este de fapt un îndemn, atât dacă îți dorești să ajuți și simți nevoia să o faci cu puținul ăla care l-ai, nu ezita să o faci. Cum de asemenea, dacă sunt persoane în care tu ești la necaz și care încearcă să te ajute, nu lasă orice orgoliu, orice mândrie, primește acel sprijin. Pentru că este a dărui și a primi, sunt niște, niște gesturi efectiv mirifice. Eu, prin natura mea, nu prea îmi place să primesc. Mi se pare că atunci, dacă aș primi, aș da dovadă de slăbiciune. Acum fac o mică paranteză. Dar așa, încerc pe cât pot să ajut și de-a lungul vieții am făcut-o, mai ales că am o sensibilitate vis-a-vis de copii, în mod special. Dar vreau să vă spun un lucru. Nu aveți idee ce emoții și ce stare de bine ai în interiorul tău când poți să faci un bine. Eu am și
o vorbă care nu e a mea, nu mi-aparține, am preluat-o și eu de prin ce am citit și pe unde mai mă documentez și eu mai citesc. Dom'le, dacă nu poți să faci un bine, cel puțin nu face rău. Nu contribui la ceva rău. Așa că, dragilor, dacă puteți să faceți bine, faceți-l în limita posibilităților, mai ales că acum am văzut, nu, pentru oamenii ăia necăjiți, ce li s-a întâmplat în România. Deci dacă putem să aducem acel puțin, cât de mic, să sprijinim pe alții, vom primi la rândul nostru atunci când vom avea cea mai mare nevoie, și vă spun din proprie experiență. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu sper că nu v-a deranjat acest mică paranteză pe care am făcut-o la sfârșit. O fac atunci când simt nevoia să o fac, vreau să fiu sinceră cu voi. Vă doresc o săptămână cât mai plină de ce vă doriți voi, de tot ce e mai bun și de multă energie pozitivă. Până data viitoare, ca de obicei, numai bine și să fiți iubiți!